A fost odată ca niciodată un dinozaur pe suprafața pământului. Acest dinozaur avea niște dinți înspăimântători, avea o limbă mare, avea niște ochi pustii, dar era acest dinozaur singur pe suprafața pământului. Pe unde mergea, distrugea totul. Dinozaurul nostru scotea copacii din rădăcină. Dar iată că într-o bună zi, dinozaurul nostru a întâlnit o dinozauroaică. O dinozauroaică care era mare și ea avea o coadă lungă, avea un gât lung, era o dinozauroaică foarte frumoasă. S-au întâlnit, s-au plăcut unul de celălalt și au hotărât să facă o familie. N-a trecut multă vreme și dinozauraica noastră a depus primul ou, după care a urmat și al doilea ou și a apărut și al treilea ou. 3 ouri pentru prima dată a depus dinozauroaica noastră. Ouăle au fost clocite încetul cu încetul și într-o bună zi au apărut și primii 3 dinozaurași. Iată acum și o să vedeți 3 bebeluși de dinozauri. Iată, erau micuți, dar vreau să vă zic că dinozauroaica noastră era cu totul deosebită. Ea putea să dea naștere la diferite specii de dinozauri. Dinozaurașii noștri mergeau pe 2 picioare, care mergeau pe 4 picioare, care aveau un gât lung, care aveau niște dinți ascuțiți, care aveau coarne, care aveau niște sos pe spate. Erau dinozauri zburători, erau dinozauri și înotători. Și iată că dinozaurii noștri au crescut mari. Erau dinozauri care mâncau carne, se numeau dinozauri carnivori. Și erau dinozauri care mâncau iarbă, se numeau dinozauri ierbivori. Mai departe, copii, o să faceți cunoștință cu fiecare dinozaur în parte. O să vedeți toată frumusețea lor. O să auziți și răgetul lor. Un răget de dinozaur se putea auzi la kilometri distanță.
Aceasta a fost povestea dinozaurilor. Dacă v-a plăcut, dați un like, înscrieți-vă la canalul Bogdan Show și scrieți în comentarii. Așteptăm foarte mult comentariile voastre. Pa, pa, copii!